Stați puțin, copii, am de făcut un anunț. Mâine voi participa la o conferință palpitantă despre matematica druizilor, așa că veți face ora cu un profesor suplinitor. Suplinitorii sunt cei mai tari, fiindcă nu ne dau bătăi de cap. Știu că ați aclamat matematica druizilor. În orice caz, sunt sigur că îl veți aclama și pe antrenorul Zonca, cel care mă va înlocui mâine. Cum? Domnul Zonca e cel mai groaznic suplinitor. Angelo, care e capitala Egiptului? Orașul Egipt. Greșit! Treci și fă 20 de flotări, voinicule. Simt că deja fac febră musculară de la efort. Deci, cine vrea să mă ajute să organizez mâine o oră fără Zonca? Fără suplinitor. Fiți atenți cum vom proceda. Prima fază, orarul profesorilor. Domnul Zonca trebuie trimis la altă clasă. Mă ocup eu de asta, tu dăm doar ce-mi trebuie. A doua fază, securitatea. Domnul Fit o roagă mereu pe domnișoara Perla să treacă pe la noi când avem profesor suplinitor, să vadă cum ne descurcăm. Așa este, dar încă nu știm exact când va veni. Ce ziceți de un sistem video de securitate cu legătură directă la monitorul din clasă? Așa să fie, Cher. Faza a treia, clasa. Toți colegii trebuie să fie de acord cu acest plan, altfel nu va ieși nimic. De asta mă ocup eu. Drumul e liber. Șterg numele lui Zonca și apoi... Angelo, de ce faci ca o pasăre? Ăsta e semnalul că vine cineva. Dar suntem înăuntru. Cum a intrat pasărea asta în clădire? Grăbește-te, e Zonca. Trag eu de timp. La o parte, sportivule. Voiam doar să vă arăt că mă antrenez. Angelo, dacă vrei să intri în echipă, trebuie să fii serios cu... Săritura în înălțime? Mă pregătesc să dau probă pentru echipa de basket. Păi, vei reuși doar dacă te dai la o parte din calea antrenorului. Perfect! Se pare că azi n-am de dădăcit nicio clasă. În schimb aș putea să mai lucrez mușchii. Uită-te pe unde merg eu, tontule. Scuze, așa voi face. Sistemul de securitate e instalat. Uite, am scris și un manual de utilizare detaliat. Nu, mersi. Te avem pe tine, Cher. Închizi ușa, te rog. E timpul să anunțăm colegii. Hei, ascultați! Vă va plăcea asta. Nu avem profesor suplinitor. Așa este. Avem oră liberă. Dar nu faceți gălăgie. Nu vrem să atragem atenția cui nu trebuie. Hei, du-te jos! Mă prind! Ne-am descurcat bine, nu, Cher? Angelo, am măsurat nivelul decibelilor și... Domnișoara Perla! Stai calm, prietene, totul e sub control. Hei, faceți liniște! Oprește-te! Hei, potoliți-vă! Vine Perla! Semnalul la telefon e atât de slab aici. Știu ce vrei să spui, Lola. Am încurcat-o rău! Maneti, toată lumea îl ascultă. Grozavă idee, Cher. E periculos, dar nu am de ales. Am 50% șanse să mă pocnească. Sau să-mi tragă pantalonii peste cap. Sau... Ce mai faci, Maneti? Vrei să le spui celorlalți să tacă, te rog? Fac orice pentru cel care ne-a scăpat de oră. Încetați acum! Bună ziua, domnișoară Perla. Să știți că nu vă așteptam. Unde vă e suplinitorul? Păi, domnul Zili Berescu e la baie. Deci, mă bucur să vă văd că stați cu minți, chiar și fără profesor. De-ar știa adevărul. Țineți-o tot așa. A fost cât pe ce. Au!
Docilarule! Sunt nostim, mă fac să râd. Cerându-i ajutorul lui Maneti, am reușit să creăm un monstru. De obicei, monștrii își ascultă creatorii, cel puțin în filme. Hei, Maneti, mersi mult că ne-ai ajutat mai devreme. Dar acum totul e sub control, așa că nu mai e nevoie să ameninți lumea. Adică să dai ordine tuturor. Nu e niciun prof în clasă, așa că fac ce vreau. Treci și fă 20 de flotări acum. Ce? N-am de gând să... M-am bâlbăit cumva? Știți, să nu spuneți nimănui. Stați puțin, copii, am de făcut un anunț. Mâine voi participa la o conferință palpitantă despre matematica druizilor, așa că veți face ora cu un profesor suplinitor. Suplinitorii sunt cei mai tari, fiindcă nu ne dau bătăi de cap. Știu că ați aclamat matematica druizilor. În orice caz, sunt sigur că îl veți aclama și pe antrenorul Zonca, cel care mă va înlocui mâine. Cum? Domnul Zonca e cel mai groaznic suplinitor. Angelo, care e capitala Egiptului? Orașul Egipt. Greșit! Treci și fă 20 de flotări, voinicule. Simt că deja fac febră musculară de la efort. Deci, cine vrea să mă ajute să organizez mâine o oră fără Zonca? Oh-oh. Fără suplinitor. Fiți atenți cum vom proceda. Prima fază os, dar nu am de ales. Am 50% șanse să mă pocnească. Sau să-mi tragă pantalonii peste cap. Sau... Ce mai faci, Maneti? Vrei să le spui celorlalți să tacă, te rog? Fac orice pentru cel care ne-a scăpat de oră. Încetați acum! Oh, bună ziua, domnișoară Perla! Să știți că nu vă așteptam. Oh, unde vă e suplinitorul? Păi, domnul Ziliberescu e la baie. Deci, mă bucur să vă văd că stați cu minți, chiar și fără profesor. De-ar știa adevărul. Țineți-o tot așa. A fost cât pe ce. Au, hei! Docilarule! Sunt nostim! Ca, trag eu de timp. La o parte, sportivule! Voiam doar să vă arăt că mă antrenez. Angelo, dacă vrei să intri în echipă, trebuie să fii serios cu... Săritura în înălțime. Mă pregătesc să dau probă pentru echipa de basket. Păi, vei reuși doar dacă te dai la o parte din calea antrenorului. Ah. Perfect! Se pare că azi n-am de dădăcit nicio clasă. În schimb aș putea să mai lucrez mușchii. Uită-te pe unde merg eu, tontule! Scuze, așa voi face. Sistemul de securitate e instalat. Uite, am scris și un manual de utilizare detaliat. Nu, mersi. Te avem pe tine, Sher. Închizi ușa, te rog. E timpul să anunțăm orarul profesorilor. Domnul Zonca trebuie trimis la altă clasă. Mă ocup eu de asta. Tu dăm doar ce-mi trebuie. A doua fază, securitatea. Domnul Fit o roagă mereu pe domnișoara Perla să treacă pe la noi când avem profesor suplinitor, să vadă cum ne descurcăm. Așa este, dar încă nu știm exact când va veni. Ce ziceți de un sistem video de securitate cu legătură directă la monitorul din clasă? Așa să fie, Sher. Faza a treia, clasa. Toți colegii trebuie să fie de acord cu acest plan, altfel nu va ieși nimic. De asta mă ocup eu. Drumul e liber. Șterg numele lui Zonca și apoi... Angelo, de ce faci ca o pasăre? Ăsta e semnalul că vine cineva. Dar suntem înăuntru. Cum a intrat pasărea asta în clădire? Grăbește-te, e Zonc, colegii.
Hei, ascultați! Vă va plăcea asta! Nu avem profesor suplinitor! Așa este! Avem oră liberă! Dar nu faceți gălăgie! Nu vrem să atragem atenția cui nu trebuie! Hei, dă-te jos! Nu mă prind, nu mă prind. Stai pe loc. Ne-am descurcat bine, nu, Șer? Angelo, am măsurat nivelul decibelilor și... Domnișoara Perla! Stai calm, prietene, totul e sub control. Hei, hei, faceți liniște! Au! Oprește-te. Hei, potoliți-vă! Vine Perla! Hârtie! Semnalul la telefon e atât de slab aici. Știu ce vrei să spui, Lola. Am încurcat-o rău! Maneti, toată lumea îl ascultă. Grozavă idee, Șer, e periculos.